este și o realizare comercială de business, pentru că după lansare Musk a comunicat prețurile viitorilor lansări cu Falcon 9 Heavy, care poate să ridice pe o orbită joasă o sarcină utilă de aproximativ 63 de tone și dacă e să extindă raza, de exemplu, pe ceea ce se numește o orbită de transfer geostaționar, adică o orbită eliptică, de unde, după ce este lăsat un satelit greu, el continuă pe forțe proprii să-și circularizeze orbita și să ajungă pe orbită geostaționară, de unde transmit mari sateliți de televiziune. Falcon 9 Heavy poate să ridice 26 de tone sau, dacă se vrea reuzabilitatea boosterelor, celor 3, cele 26 de tone sunt reduse înapoi la 8 tone, dar totuși este semnificativ. Falcon 9 poate să trimită, de fapt, spre orbită marțiană aproape 16 tone, în condițiile în care nu se mai recuperează nimic din rachetă. Și deci astea sunt niște greutăți semnificative. Pe toată asta, Musk a comunicat un preț aproximativ de 150 de milioane de dolari per lansare, în cazul în care lansarea nu recuperează boosterele. Dacă sunt recuperate, lansarea poate fi chiar mai ieftină. Și asta, la greutățile astea, la masele astea de care vorbim, este o lansare ieftină față de peste 300 de milioane de dolari, o lansare cu sisteme competitoare. Ale NASA sau ale oricui altcuiva? Tot private. Vorbim de Atlas 5 sau de Delta 4, care sunt lansatori privați. Payload-urile astea atât de mari și atât de grele sunt în general lansări guvernamentale plătite de guvern, dar nu neapărat. Pentru că, de exemplu, platformele, așa se numesc în limbaj, în jargon, sateliții standard, câteodată sunt numiți platforme. Deci sateliți standard geostaționari au o greutate în jur de 3-4 tone, poate unii, să zic, mai special de 5 tone, în condiția în care poți să trimiți 26 de tone pe transfer geostaționar, poți să împachetezi în vârful rachetei mai mulți sateliți din ăștia grei. Și atunci, cu o lansare chiar în condiția în care nu se recuperează boosterele de 150 de milioane de dolari, să lansezi 3-4 sateliți geostaționari dintr-un foc este un proiect foarte economic. Faptul că nu și-a recuperat cel de-al treilea booster și, după cum el însuși spunea, Elon Musk spunea, din motive care ar putea părea puțin banale, a rămas fără combustibil, ignition fluid. Da, a plecat fără chibrite. Se întâmplă, nu au explicat de ce. Lichidul ăsta e un fel de combinație de combustibili hipergolici, care când se ating, se aprind instantaneu, se cheamă T-tabs în jargon, și asta e o chestie care se poate reglementa foarte simplu. Pare o scăpare și e de acceptat la o asemenea misiune? Asta a fost un preț sau un glitch prea mic comparativ cu, repet, cu lovitura de teatru pe care au dat-o din punct de vedere PR. Și nu cred că e o scăpare, poate să fie pur și simplu o scurgere sau vibrațiile să fi produs o ruptură. Deci e o speculație, nu știu exact motivul pentru care s-a întâmplat, dar repet, asta este un defect care poate fi corectat cu minimum de efort. Începusem o întrebare. Faptul că acum costul este de 150 de milioane de dolari pe lansare, în cazul reușitelor, asta ce ar însemna? Că ar putea să scadă acest cost? Nu, este deja jos. Nu. Prețul de 150 de milioane este în condițiile în care toate 3 boosterele se pierd. Deci, în momentul în care se recuperează boosterele, prețul, a indicat Musk, va fi mai scăzut. Cu cât anume, nu știu, nu a comunicat. Da. Spuneam în prezentare că se insistă pe acest amănunt, că cele 2 boostere au aterizat nu numai în același loc, dar și simultan. E și aici o performanță în asta?
Din nou, performanța este de iar baletul acestor două rachete care aterizau împreună. Trebuie să recunoaștem că a fost o imagine care rămâne pentru ani de zile pe retină. Ele era inerent să vină, pentru că odată desprinse împreună de racheta mamă, trebuia să vină înapoi. Și faptul că au venit înapoi aproape una de alta, ca cele două platforme de aterizare au fost aproape, a fost spre avantajul de imagine al SpaceX. Diaspora. Bun. Revenind, spuneai că nu este doar o problemă de imagine, că este de fapt o performanță. Ce trebuie să înțelegem de aici? Care este mesajul pe care Elon Musk prin această lansare îl transmite, în primul rând, hai să spunem așa, zonei publice, guvernamentale de finanțare a explorării spațiale? Mesajul principal de esență este că ceea ce își propune realizează. El a avut acest Falcon Heavy pe planșetă încă din 2003. Se gândeau la el așa de principiu. În 2003 nici Falcon 1, dacă nu mă înșel, nu zburase încă. Deci prima lui rachetă cu un singur motor. Și inițial s-au gândit să o realizeze cu Falcon 9 1.0, cum îi spuneam, avea un mod de a denumi rachetele ca pe software și care era o primă versiune a rachetei cu niște motoare care aveau, dacă stau să calculez bine, aproape jumătate din tracțiunea pe care au motoarele actuale, dacă nu chiar mai puțin. Și care au fost ulterior împinse până când a trebuit reproiectată. Deci m-am angajat eu și am proiectat motoarele actuale. Deci s-a întârziat. Inițial se preconiza că Falcon 9 Heavy va zbura în 2011, ori în 2011 de-abia a început proiectarea motoarelor Merlin 1D și MVAC 1D actuale. La care ai lucrat? La care am lucrat. Deci turbinele care au operat pe Falcon 9 Heavy sunt de același design pe care l-am făcut eu acum câțiva ani. Sunt ușor modernizate anumite structuri pentru mărirea fiabilității, dar în rest au rămas la fel și, repet, mesajul este, am propus asta, ne-am propus să facem, iată, am făcut-o. Și mai este o realizare tehnică de data asta, pentru că există un precursor de încercări a unei rachete care să zboare cu așa de multe motoare. Deci aici Falcon 9 trebuie să țină sub control 27 de motoare simultan. Motoarele astea sunt, motorul rachetei sunt motoare de dens din punct de vedere energetic și ca putere și produce vibrații, oscilații, rezonanțe care trebuie evitate și așa mai departe.